Bună dimineața, Daniel, bun găsit, domnilor și domnilor. Pacienții suspecți de COVID, dar care sunt în stare bună, sunt nevoiți să aștepte în containerele amplasate în curtea Spitalului Județean din Arad. Evaluarea lor durează destul de mult, având în vedere că medicii de la Unitatea de Primiri Urgențe sunt supra-solicitați în această perioadă. Spitalul nu le poate oferi mâncare acestor pacienți, pentru că, potrivit legii, unitățile sanitare pot asigura hrană doar pentru bolnavii internați, nu și cei care se prezintă la urgențe. Aproape 200 de persoane ajung zilnic la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean din Arad. Cele suspecte de COVID care sunt în stare bună sunt cazate în containere în curtea spitalului. Până la finalizarea analizelor și luarea unei hotărâri, fie internare, fie tratament la domiciliu, pacienții au de așteptat câteva ore. În afară de analizele de sânge, noi punem pacienților un prim tratament în funcție de starea lor clinică, de saturația lor în special, de comorbidități. Toți pacienții primesc o perfuzie care poate fi urmată de alte perfuzii sau de alte tratamente. Este posibil ca să dureze multe ore. Cel mai puțin, în cazul cel mai bun, este vorba de 3-4 ore. Legea permite spitalului să asigure hrana doar pacienților internați. De aceea, cei care așteaptă la triaj sunt sfătuiți să vină de acasă cu mâncare. Facem eforturi să asigurăm hrana și pentru acești pacienți prin donații efectuate de către firma cu care unitatea are încheiat contractul de catering. Însă, de cele mai multe ori, aceste porții nu sunt suficiente, deoarece noi nu putem estima zilnic fluxul de pacienți care ni se prezintă. Pacienții depistați cu COVID trebuie să se bazeze pe familie. Ați pregătit pachetel? Da. Adus, ce da, da. Supă și friptură și pireu. Are un pachetel cu mâncare? Nu. N-ați când să vă aduceți? Am normal, dar au rămas în frigider la lucru. Pentru pacienții care nu au familie, spitalul va încerca să asigure o porție de mâncare de la sponsori.